teta Jelena Lumatio. A avuta oștarie și a avut la Banac. Și când cum a finit Banac, a fost o nisca vetriniță de stăclă și ce a fost acele ciculade, seca, brațo, kikiriki, paceli bambone, peppermint. Și a fost žvake u boji roše, gabira zelena. Și văca račalatica a fost nuște de mire, mi-a užajta duce. Și când am fost la teta draga lui Iuki Merica, pa că am aflat harta ce le-am pisat teta Jelena de mire, când m-am făcut, că scava s-a făcut iris și că e groasă și fină. Și așa, eu am avut rața, mi-e că rano murit, am fost mica și rano murit și domislili smo ja mužajc tam kubina, ja žos lamatio kosa, okna de kuhinja ljam kartatke tra kubina, și ja am stotem kubina, ja am mužajc klima, ali nam rutija se za mi je ža.